Hei, dragi prieteni! Astăzi o să vorbim despre o știre că s-ar fi descoperit viață pe o exoplanetă, pe o planetă a unei stele îndepărtate. Ar fi vorba de planeta K2-18b și acolo s-ar fi detectat o moleculă care poartă numele de sulfură de dimetil în limba română. Iar acea moleculă este produsă pe Pământ doar de organismele vii. Deci asta ar fi o indicație că acolo ar fi viață. Este însă așa. O să vorbim mai detaliat și mi-am făcut aici un plan pe care vi-l zic și vouă ca să știți la ce vă așteptați, da? Deci o să vorbim prima oară despre metodă, cum s-a făcut măsurătoarea, a doua oară o să vorbim despre stea și planetă, cum arată ele, a treia oară o să vorbim despre primele măsurători ale lui Hubble, sunt cele care au sugerat că această planetă ar fi o planetă Haitian planet, adică o planetă care are un ocean de apă și nor de hidrogen. După aceea însă vom vorbi despre rezultatele care sugerează că ar fi viață pe acea planetă, măsurători făcute de James Webb Telescope. Iar după aceea vom intra în critică, pentru că atunci când am văzut și eu prima oară spectrul, am zis, poți să tragi chiar așa repede concluzia asta că acolo este viață? Și într-adevăr, între timp au apărut și critici. Deci, eu zic să-i dăm drumul și vă rog să stați până la capăt, este un video în care o să vorbesc liber și m-aș bucura foarte mult ca să mă susțineți în chestia asta mea de a vă uita la videorile în care vorbesc liber, pentru că, vă spun sincer, îmi iau destul de mult timp. Vorbim despre exoplanete, planete ale altor stele. Atenție, o idee care a venit de la Giordano Bruno, care spunea așa în urma altor învățați chiar dintre vechi greci, care spuneau că stelele de pe cer sunt sori îndepărtați. Ori soarele nostru are planete, atunci și acele stele ar avea planete, pe care le numim exoplanete. Între timp avem telescoape, numai să nu vă imaginați că este foarte ușor să vedem aceste exoplanete cu telescoapele, pentru că telescoapele nu au o putere de mărire foarte mare. Eu o să fac un video curând despre telescoapele cuantice și acolo s-ar putea să apară o revoluție. Până atunci, telescoapele noastre, chiar cele spațiale, nu pot să mărească decât în apropierea stelelor, deci stelele apropiate. Atunci nu putem să detectăm exoplanetele doar mărind imaginile stelelor. Și de aceea folosim două metode. Metoda tranziției, în principiu, și metoda Doppler. Noi astăzi o să vorbim despre metoda tranziției, care se folosește atunci când exoplaneta, orbitează în jurul stelei și trece prin fața stelei. Deci ea ocultează puțin steaua și intensitatea luminii de la stea scade brusc pentru o perioadă de timp, cât timp planeta ocultează steaua. Și asta vedeți în acest grafic pentru fizica povestită. Aceeași metodă s-a folosit și la această exoplanetă, vedeți aici măsurătoarea. E foarte important să știm câteva lucruri din aceste măsurători. În primul rând că putem să măsurăm perioada de mișcare orbitală a exoplanetei în jurul stelei. De ce? Pentru că avem un eveniment și după aceea vom avea încă un eveniment după un timp și apoi încă un eveniment, pentru că de fiecare dată exoplaneta trece prin fața stelei. Mai putem să mai măsurăm, și asta este important, mărimea exoplanetei. Pentru că cu cât exoplaneta este mai mare, cu atât ea blochează mai multă lumină. Și raportul dintre cât de mult este blocată lumina și intensitatea totală, da, a luminii, este dat de fapt de aria planetei și aria stelei. Și cu asta putem să aflăm aria planetei. Bine, o să mă întrebați, da, numai puțin, dar cum știi aria stelei? Aici e o altă discuție foarte interesantă, că în esență nu trebuie ca să mărim stelele foarte mult ca să vedem ce arie au, ci la ora actuală astronomii pot să determine aria unei stele din luminozitatea aparentă, luminozitatea absolută a stelei și, foarte important, temperatura stelei. De fapt, temperatura stelei e cea care dă luminozitatea absolută prin legea lui Stefan Boltzmann. Mă rog, nu o să intru aici în detalii, dar este suficient de știut că astronomii pot să spună cât de mare este steaua fără să o mărească. Și în felul ăsta poate să spună cât de mare este exoplaneta. Ne mai trebuie un parametru important, care de obicei este masa planetei. Ei, masa planetei se măsoară de obicei indirect, și anume, să spunem, prin metoda Doppler, adică exoplaneta orbitează în jurul stelei, dar ea de fapt orbitează în jurul unui centru comun de masă. Amândouă, atât exoplaneta cât și steaua, orbitează în jurul unui centru comun de masă. Asta înseamnă că steaua are o mișcare, du-te vino.
înainte, înapoi, înainte, înapoi. Și atunci lumina care vine de la stea va fi deplasată când spre roșu, când se îndepărtează de noi, sau când spre albastru, când vine către noi. Deci dacă măsurăm lumina de la stea, spectrul, o să vedem o oscilație, spectrul se duce când spre roșu, când spre albastru. Și e foarte important că amplitudinea acestei oscilații este o măsură a raportului dintre masa planetei și masa stelei. Pentru că, vă dați seama, dacă masa planetei este foarte mică, atunci oscilația asta are o amplitudine mică, pentru că steaua stă aproximativ în centru. Este adevărat că o stea are mai multe exoplanete, deci mișcarea aceasta Doppler are mai multe componente, dar noi putem să descompunem Fourier mișcarea asta și ne interesează, bineînțeles, componenta Fourier care are perioada egală cu perioada de mișcare orbitală a planetei în jurul stelei. Deci, practic, din această mișcare putem să deducem și masa exoplanetei. Și ultimul lucru care ne interesează, atmosfera planetei. Ne folosim de faptul că atunci când exoplaneta este în fața stelei, lumina trece prin atmosfera exoplanetei. Și în felul ăsta se poate măsura spectrul de absorpție al luminii în interiorul atmosferei. Se fac acolo niște calibrări, adică în esență se calibrează aria pe care o are planeta față de aria stelei, se subtrage acea calibrare și dacă subtragi cele două valori, în esență rămâi numai cu lumina care a trecut prin atmosferă și lumina aceea care a trecut prin atmosferă, intensitatea respectivă, o împarți la intensitatea luminii care vine din spate, care îți dă un fel de calibrare de la stea și în felul ăsta poți să obții spectrul de absorpție al atmosferei. Și după ce se măsoară spectrul de absorpție al atmosferei, se identifică acolo moleculele care sunt. Pentru că fiecare moleculă își are niște urme specifice, niște benzi de absorpție la anumite frecvențe și în felul ăsta s-au găsit metan, apă și tot felul de alte molecule în atmosfera exoplanetelor îndepărtate. În ultima vreme am lucrat la noua mea carte și mi-am dat seama de ceva ciudat. Scrisul de mână îți schimbă felul în care gândești, te încetinește și face ca ideile să pară mai reale. Iar pentru scris am folosit Hoverpen, ceva ce se potrivește foarte bine unui autor de știință. De ce? Uitați-vă la asta. Plutește literalmente pe baza sa cu ajutorul magneților, fără electricitate, la același unghi perfect de 23,5 grade, o mică trimitere la înclinația Pământului. Și în timp ce mă gândesc la cartea mea, mă surprind învârtindu-l pur și simplu. Este ciudat de satisfăcător. Acesta este Hoverpen Interstellar, designul lor principal, realizat din aluminiu de calitate aerospațială. Vine în 4 culori diferite, Space Black, Starlight Silver, Neptune Blue și Mars Magna, așa că se potrivește cu orice birou. Și dacă vreți, puteți chiar să adăugați un text personalizat pe el. Eu am făcut unul pentru fiica mea. Asta îl face un cadou perfect pentru cineva drag. Există chiar și o versiune cu un meteorit adevărat încorporat în vârf, ceea ce este incredibil dacă stai să te gândești. Practic, scrii cu ceva mai vechi decât Pământul. Personal sunt impresionat. Scrie lin, fără să ai nevoie să apeși, aproape ca alunecă pe hârtie. Și mai există și Hoverpen Future, un stilou 2 în 1 și roller. Vine și acesta în culori diferite. Dacă vreți să-l cumpărați, folosiți codul meu de reducere Cristian. Aveți 15% reducere în primele 72 de ore, iar după aceea reducerea scade. Găsiți linkul în descriere și în primul comentariu. Mai sunteți cu mine? Mă gândeam că am început cu chestiile astea mai pedagogice și că ați plecat deja. Pentru că urmează să vorbim despre exoplaneta de astăzi și steaua ei. Măsurătorile astea au fost făcute prima dată de către acest sistem Kepler, deci acest telescop Kepler, da? Iar steaua poartă numele K2, K probabil de la Kepler, K2-18. Iar planeta poartă numele de K2-18b. Deci asta să știți pentru exoplanete, că întotdeauna exoplanetele au la sfârșit o literă B, C sau D, iar termenul de înainte este de fapt și numele stelei. Asta vă ajută, cum a ajutat și pe mine, să caut pe internet despre stea și să aflu că este o stea pitică roșie care se află la peste 120 de ani lumină depărtare de noi. Steaua are o masă care este aproximativ jumătate din masa Soarelui, însă fiind pitică roșie, are o luminozitate care este de 2% din luminozitatea Soarelui, deci steaua luminează foarte puțin. Despre planetă, ce s-a descoperit? Păi, citesc aici, planeta are o masă de 8,6 ori mai mare decât masa Pământului,
o rază de 2,6 ori mai mare decât raza Pământului. Deci, în esență, ea ar putea fi considerată o planetă subneptuniană. Adică avem planeta Neptun, care știm că este mai mare decât Pământul, știm că are un nucleu solid, da? Dar, atenție, Neptun nu are o suprafață solidă, pentru că din nucleul solid este o tranziție, ca să zic așa, graduală către atmosferă. Deci, planeta Neptun nu are o suprafață solidă, chiar dacă are un nucleu solid. Deci, planeta despre care vorbim noi este în principiu o planetă, sau ne așteptăm să fie o planetă subneptuniană. Pe de altă parte, perioada orbitală a planetei este 33 de zile, adică planeta orbitează la 33 de zile în jurul stelei sale. Asta înseamnă că orbitează foarte aproape de steaua sa și ne-am aștepta ca să fie încălzită de steaua respectivă. Pe de altă parte, am văzut că steaua respectivă este o pitică roșie care are o luminositate de aproximativ 2% din cea a Soarelui. Deci, cu toate că planeta este aproape, exoplaneta aceasta, temperatura este mai scăzută pentru că steaua luminează mai puțin. Bine, piticele roșii au și tot felul de alte radiații, dar aici nu se discută încă lucrurile acestea. Astronomii au făcut un calcul estimativ al temperaturii la suprafața exoplanetei și au ajuns la ceva de ordinul minus 8 grade Celsius. Asta înseamnă că, în esență, este o temperatură apropiată de temperatura de îngheț a apei. Interesul a pornit de aici că temperatura este aproape de temperatura de îngheț a apei, deci în principiu ai putea să ai apă acolo chiar în stare lichidă. Și apoi a mai fost o chestie, densitatea medie a planetei, deci densitatea medie, a materiei din planetă, dacă o calculezi, este destul de scăzută, ceea ce înseamnă că planeta ar putea să aibă foarte mult hidrogen. Și atunci unii au venit cu sugestia asta că poate este o planetă, ceea ce în engleză se numește Hycean planet, adică o planetă hiceană. Ce ar fi o planetă hiceană? Ar fi o planetă care are un miez solid, care are un ocean de apă și are o atmosferă de hidrogen. Acum trebuie să vă spun, când am căutat articolele respective, m-a interesat foarte mult să văd dovada că într-adevăr există hidrogen. Și am căutat spectre care să arate, acele spectre de absorpție ale atmosferei de care vorbeam, care să arate că într-adevăr acolo s-a găsit hidrogen. Dar nu am găsit niciun astfel de spectru care să-mi arate mie cu claritate că acolo este hidrogen. Tot ce am găsit au fost modele care se bazează pe structura, cum ar fi construită această planetă, pe masa ei, pe densitatea medie și care sugerează că acolo ar putea să fie hidrogen, deci pe baza acestor parametri de densitate. Aici am un astfel de grafic în care vedeți tot felul de modele pentru planeta K2-18b, exoplaneta, și pe axa orizontală avem masa, pe axa verticală avem raza, bineînțeles masele mai multor exoplanete, razele mai multor exoplanete, și planeta care ne interesează, K2-18b, este reprezentată cu, un punct acolo negru. Din aceste modele bazate pe densitate, le reiese că, de exemplu, planeta aceasta ar putea să aibă linia de sus, cu culoarea aia care cred că este magenta, ar putea să aibă 94% un nucleu de fier, după care să aibă 0,3% apă și 5% hidrogen. Mai sunt și alte modele asemănătoare, le vedeți primele 3 linii, care în esență spun că există un nucleu solid, dar există și foarte multă apă și hidrogen. Deci, ar putea fi o planetă hiceană. Prezența apei pe planetă a fost însă confirmată direct de măsurătorile Hubble, care au folosit această metodă a tranziției să măsoare compoziția atmosferei, deci să măsoare spectrul de absorpție și să identifice moleculele care sunt acolo. Și vedeți aici rezultatul. În esență ne interesează acea bandă care este în jurul lui 1,4 micrometri și care ar fi o bandă de absorpție al apei. Spune aici jos de tot Vibrational Band of Water Vapor. Deci, această măsurătoare a lui Hubble a fost una dintre cele care a sugerat că, priviți, această planetă poate să fie o planetă hiceană, pentru că, uite, a măsurat vapor de apă în atmosfera ei. Problema este, în spectroscopie, în esență, că tu vezi că într-un domeniu
de frecvențe ale luminii, lumina este absorbită, dar nu știi cu precizie ce molecule sunt, pentru că pot să existe și alte molecule care absorb lumina în domeniul respectiv. În cazul de față, spectrul de absorție al apei se suprapune cu spectrul de absorție al metanului. Deci, cu alte cuvinte, ceea ce vedem în Hubble ar putea să fie metan. Nu înseamnă că este sigur apă. Ori, exact chestia asta a fost măsurată peste câțiva ani, acum 2 luni, că vorbim acum de rezultatele recente, de către James Webb. Vedem aici spectrul de absorție al atmosferei exoplanetei, măsurat prin metoda tranziției, așa cum am povestit. Da? Pe axa orizontală este lungimea de undă a luminii și pe axa verticală este o măsură a absorpției. În partea din stânga, deci zona de la 1 la 2, să spunem, micrometri, este zona care a fost măsurată și de Hubble. Și rezultatele măsurătorilor sunt aceleași, doar că de data aceasta interpretarea este alta. Acum ne spun aceste rezultate, acolo nu vedem un spectru de absorție al apei, ci îl vedem al metanului. Și de ce ar fi al metanului? Pentru că la frecvențe mai mari, deci între 1,5 și 2,5, și în zona asta avem iară niște vârfuri de absorpție care se potrivesc metanului. Și atunci e mult mai natural să presupunem că ceea ce vedem în stânga este și metanul. Deci, practic, aceste măsurători cumva pun la îndoială că acea planetă ar fi o planetă hiceană și care avea foarte mulți vapori de apă și deci eventual oceane de apă, ci spun că e foarte mult metan. Acum, metanul nu este foarte neobișnuit în cosmos. Satelitul Titan al lui Saturn, dacă nu mă înșel, conține metan, foarte mult metan în atmosferă, de fapt acolo sunt nori de metan, plouă cu metan, sunt râuri și lacuri de metan. Deci asta nu este ceva extraordinar. Partea interesantă, de fapt, din această măsurătoare este partea din dreapta a spectrului, care, atenție, a fost fitată, modelată, nu numai cu prezența în atmosferă a metanului, dar și cu o moleculă nouă, care este notată cu DMS, adică dimetit-sulfidă în engleză, sau sulfură de dimetil, am înțeles că se zice în românește. Aici se vede spectrul și la lungimi de undă mai mari, deci spectrul de absorpție al atmosferei. Și vedem aici că cercetătorii respectivi au modelat de data asta vârfurile din spectru numai cu această moleculă dimetil-sulfidă, sulfură de dimetil. Acum, de ce este foarte interesant? Pentru că pe Pământ această moleculă, sulfură de dimetil, este produsă de organisme vii. Concentrația care se măsura pe această exoplanetă de 1 ppm este o concentrație foarte ridicată, de aproape 1.000.000 de ori mai mare decât concentrația acestei molecule DMS pe Pământ. Aici este o porțiune extinsă a spectrului de absorpție a luminii în atmosfera exoplanetei și sunt măsurători de la 6 micrometri până la 12 micrometri. Și după cum vedeți, aceste măsurători au fost modelate de către cercetători, tot cu molecula DMS și de fapt aproape numai cu molecula DMS, mai există încă o moleculă similară, DMTS. Când am văzut prima oară asta, am vrut să mă conving, așa încât am căutat pe internet un spectru de absorție ale moleculei DMS, sulfura de dimetil, și aici îl vedeți. Și după cum vedeți, există un vârf de absorpție la o lungime de undă puțin mai mică decât 7 micrometri și unul la o lungime de undă puțin mai mare de 7,5 micrometri. Dacă ne uităm la spectrul original, vedem aceleași vârfuri de absorpție. Deci, da, a fost modelată cu molecula DMS. De fapt, am căutat degeaba pentru că în articolul original au și ei aceeași fitare. Deci vedeți aici spectru care a fost modelat cu diverse molecule, dar cea mai importantă moleculă în această bandă 6-12 micrometri este molecula DMS, care este molecula cu culoarea aceea albastru puțin deschisă. Deci vedeți că ea în esență fitează destul de bine cam tot spectrul care este aici. Bun, deci alegerea astronomilor pentru a modela spectrul de absorție cu molecula sulfat de dimetil, DMS, nu este așa, nu vine așa căzută din pom, să zic așa, se potrivește, spectrele se potrivesc. Rezultatele și implicațiile sunt însă extraordinare. Această moleculă DMS există și pe Pământ și ea este produsă pe Pământ doar de organismele vii. Concentrația de moleculă DMS care a fost măsurată pe exoplanetă, atenție,
este însă de 1.000.000 de ori mai mare decât cea de pe Pământ. Pe de altă parte, această moleculă nu rezistă mai mult de o zi în mediile bogate de hidrogen. Deci, cu alte cuvinte, dacă această planetă ar avea mult hidrogen, chimiștii pe care îi citează autorii articolului respectiv ne spun că molecula respectivă nu ar rezista mai mult de o zi. Deci ea ar trebui să fie produsă în fiecare zi, probabil, spun ei, de aceste organisme vii. Astronomii care au publicat rezultatele au fost atât de siguri că ceea ce măsurat ei acolo este molecula DMS, încât spun ei, nivelul de încredere este la 3 sigma. Deci asta înseamnă că șansa să greșească este 0,3%. Concluzia, pe exoplaneta K2-18b s-ar afla molecula sulfură de dimetil, care în esență ar putea să fie produsă de viață, de organisme vii, și atunci acolo ar putea să existe viață. Dar este așa. Când am văzut prima oară spectru, am remarcat că de fapt punctele de măsură, deci datele de măsură sunt de fapt foarte împrăștiate. Și ca să nu fiu păcălit, pentru că astronomii de obicei ce fac? Păi făceam și eu când eram student la doctorat. Am un spectru și spectrul este destul de zgomotos și atunci îl mediez pe o anumită porțiune. Și medierea este ok și este acceptabilă în știință. Dar la un moment dat, dacă este făcută prea mult, ea ascunde, să zic așa, ordinul de mărime ridicat al erorilor. Și atunci l-am rugat pe ChatGPT ca să-mi extragă datele din spectru și să mi le arate. Deci doar datele de măsură. Și asta este ceea ce vedeți aici, asta este spectrul măsurătorii, da, făcut de data asta de ChatGPT cu datele din măsurători și aici se văd doar punctele de măsurătoare. Și acum, dacă ne uităm aici, cât de siguri suntem noi că există un vârf de absorpție în jurul lungimii de undă de 6,8 așa micrometri sau în jur de 7,5 micrometri, cât suntem noi de siguri de celelalte vârfuri care sunt în măsurătoare? N-am înregistrat. Ok, am revenit și pentru că se terminase bateria, da, am pornit înregistrarea, dar n-apăsasem pe buton. Unde rămăsesem, stați puțin ca să pun graficul respectiv, dar cred că știu pe de rost. Rămăsesem la acest grafic, care în esență era și în articolul original și care arată datele de măsură ale spectrului de absorpție al atmosferei de pe planeta K2-18b. Dacă ne uităm aici, vedem că în dreapta sunt foarte multe erori de măsură, iar în stânga par într-adevăr să fie două vârfuri de absorpție, unul în jurul 7 micrometri, celălalt în jurul valorii de 7,8 micrometri. Din cauza asta, cercetătorii aleseseră molecula de dimetid sulfidă. Doar că, atenție, acum începe critica. Spun cei care critică, dar dacă vă uitați în articolul original, ei de fapt au făcut o selecție doar din 20 de molecule. De ce au spus ei că iau o încredere 3 sigma, adică o eroare de mai mică de 0,3% ca să fie altceva decât DMS? Pentru că nu luase în calcul la modelare decât 20 de molecule. Dar de ce 20 de molecule? Sunt mii de molecule care ar putea să existe în atmosferele exoplanetelor. De ce nu și altele? Ori cercetătorii care au făcut aceste măsurători în original spuneau că au pornit prima oară cu ideea că aceasta este o planetă hiceană, adică este o planetă care are un nucleu solid, un ocean de apă, da, și o atmosferă bogată în hidrogen și vapor de apă pentru că există acel ocean. Doar că așa cum am văzut în măsurătorile mai noi de la James Webb Space Telescope, acolo de fapt nu se află apă, ci se află metan. Deci ar putea să fie o altă planetă decât hiceană. Ori există și alte tipuri de planete. Vedeți în acest grafic, în partea stângă, o lume hiceană, da, care are un nucleu solid, apă, un ocean de apă și apă hidrogen, dar există și, numai aici, în graficul acesta, alte două tipuri de planete, care în esență sunt numite mini-Neptun. Și geologia de pe aceste planete, spun ei, determină și ceea ce se întâmplă în atmosferă. Iar asta vedem din acest grafic. Vedem aici 5 posibile concepte pentru atmosfera planetei, exoplanetei, K2-18b, care țin cont, atenție, și de structura geologică. Ori punctul pe care îl fac criticii
este că există mult mai multe molecule în atmosferă și că atunci cei care au făcut modelările ar fi trebuit să ia în calcul și aceste lumi, nu numai lumile hiceene. De exemplu, aceeași moleculă, dimetilsulfid, a fost găsită pe cometa 67P Churyumov-Gerasimenko. Da? Vedeți aici spectrul și cu roz este indicată prezența moleculei în spectrul respectiv, în spectrul de masă, de data aceasta. Deci, dacă există această moleculă pe o cometă care știm că nu are viață, asta înseamnă că ea poate să fie produsă și prin mecanisme abiotice, adică prin mecanisme care nu includ viață. Mai mult, aceeași moleculă a fost găsită și într-un nor molecular foarte dens, G0693. M-am uitat în articolul respectiv și aici vedeți o parte dintre rezultate și ei spun că, prin metode de radio, deci de data asta nu sunt spectre optice, ci sunt radio, în spectrele radio, au reușit să măsoare prezența moleculei DMS în acel nor molecular. Este drept, sincer să fiu, rezultatele acestea mie nu mi se par așa de concludente, pentru că dacă vă uitați cu atenție la fiecare din spectrul radio, la fiecare imagine mai mică, veți vedea că sunt o grămadă de molecule care încearcă să modeleze ceea ce se măsoare și atunci, da, spectrul, să spunem așa, asociat moleculei DMS nu este atât de mult în evidență. Bine, și mai există și studii experimentale care au demonstrat sinteza moleculei DMS prin iradierea ultravioletă a unor atmosfere planetare modelate în laborator. Aici n-am mai căutat studiile respective, dar am găsit această referință. Criticii spun că această moleculă ar putea să fie, de exemplu, produsă pe o planetă în care există un ocean global de magmă sau pe o planetă unde există o atmosferă dominată de o compoziție gazoasă. Ambele care în esență sunt ostile vieții, deci prin procese abiotice. Vă las pe voi să trageți concluzia, aș vrea să spun doar părerea mea, că nu am o concluzie, am o părere. Mi se pare că este extrem de dificil, da, să poți spune cu siguranță că într-adevăr moleculele pe care tu le descoperi pe alte exoplanete prin metoda tranziției chiar sunt molecule respective și că în spatele acelor molecule există viață care le produce. Și cred că totuși ăsta este mesajul esențial al videoului de astăzi, pentru că îmi imaginez că și pe viitor vor apărea astfel de știri și e normal pentru că ne dorim astfel de știri. Dar ce am vrut să demonstrez cu acest video este că trebuie să fim totuși atenți și să fim conștienți, de faptul că aceste măsurători spectrale ale atmosferei în esență sunt niște măsurători care ne dau o indicație despre prezența unor molecule, iar chimia întregii, geologia planetei, a atmosferei, da, e mult mai complexă și, trebuie mult mai multe măsurători să ne dăm seama de asta. Și am uitat să mai zic un lucru, da, măsurătorile au fost făcute de James Webb în infraroșu, pentru că, într-adevăr, spectrele de vibrație și de absorbție ale moleculelor sunt în general în infraroșu și atunci această capacitate a telescopului James Webb de a măsura în infraroșu este foarte binevenită. Iar dacă mai țineți minte hoverpen-ul, aveți 15% reducere în primele 72 de ore, iar după aceea reducerea scade. Găsiți linkul în descriere și în primul comentariu. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, vă doresc numai de bine, la revedere!